A venit toamna, cum s-ar zice, acoperă minima cu ceva, ceva cu un Autostar, că de fapt asta urmează să prezentăm. Bine v-am regăsit într-o nouă emisiune al The Dark Side of the Motorhome, emisiunea noastră care deja a făcut destui ani. De data asta, la această ediție, vrem să prezentăm un camper care, așa cum probabil că v-ați obișnuit, eu arăt niște chestii care îmi plac mie foarte mult și care sunt deosebite față de altceva. Am găsit această autorulotă Autostar Privileg 740, care, din punctul meu de vedere, este un model deosebit. Și din cauza asta aș vrea să și îl prezentăm puțin, să-i facem un pic de disecție, să spunem așa, să vedem ce se întâmplă în interior, de ce e așa și așa mai departe. Așa cum v-ați obișnuit până acum în multele noastre prezentări, o să întâi să facem o prezentare exterioară, pentru că exteriorul de foarte multe ori ne spune ce se află la interior sau ne poate duce cu gândul la ce se află la interior. Ne aflăm într-o toamnă 2025, respectiv în noiembrie, la început de noiembrie. Este destul de frig afară, ok? Ne pregătim de sezonul rece. Avem, cum am spus, un Privileg 740P. 740P vine de la semi-integral. După cum vedem, este o construcție clasică de semi-integral. Plafonul este drept, construcția și închiderile sunt toate specifice mărcilor premium de la Trigano. După cum știți, Autostar face parte din grupul Trigano, e chiar într-o poziție foarte înaltă din punct de vedere al finisajelor. După cum ne uităm aici, putem să vedem că este vorba de un camper de 7,40 m, 7,39 m în mod, să zicem, exact, cu o înălțime de 2,92 m. 2,90 m. Lățimea, evident, adică nu evident, pentru că acum au început să apară și camperele slim care sunt mai înguste, dar este o lățime clasică de 2,30 m. Ce mai putem vedea? Spatele este același ca la toată gama Autostar, nu este nimic deosebit și o să vă explic puțin de ce și în 2025 Autostar a decis să nu schimbe nimic în ceea ce privește componentele de bară, spate, ornamentul de sus, și alte elemente care le mai găsim pe aici prin lateral. Hai să mergem de aici din partea asta, să vedem așa simplu, rapid. Rapid pentru că toată lumea cam știe acum despre ce e vorba, sau ar trebui să știe. Avem geamuri Dometic Sights S4, pentru că Autostar merge pe o chestie clasică. Autostar este o firmă destul de conservatoare. Astăzi, odată pus un geam de genul ăsta, că l-au pus acum vreo 10 ani de zile, nu doresc să-l mai schimbe. De ce? Simplu. Pentru că nu au avut probleme de niciun fel cu acest tip de geam. Este vorba de un spațiu de butelii, generos, aici nu insist. Să zicem, marea lor găselniță este faptul că aici n-au mai venit cu bordură. Adică butelile sunt foarte ușor de schimbat în cazul în care optez ca să schimb buteliile. Marea majoritate clienților noștri își pun instalație de GPL și atunci nu mai au treabă în compartimentul ăsta. Aici este vorba de caseta de toaletă, evident. Deci în momentul când am deschis, înseamnă că toaleta este pe partea șoferului, nu pe partea cu veranda. Ceea ce de regulă încep cu gândul și este corect. Toate mărcile premium se duc spre toaleta de tipul ăsta, C250, C260, pentru că este puțin mai mare. Aici este o priză de apă externă pentru un duș. Aici am ajuns în dreptul gurii de admisie evacuare a trumei. Până astăzi, să zicem, până în 2025, puteam să spunem cu exactitate că mașina are încălzire gaz. Ce-i drept, din 2025 truma a schimbat această grilă de admisie-evacuare și a făcut-o identică și la truma diesel. De asta, în secunda asta, nu știm dacă este truma diesel sau truma gaz. Ca să nu rămânem așa mult pe gânduri, vă spun eu, este o truma gaz.
bușonul de apă, este clar, e cu acest tip de, da, acest tip de, mă rog, gură de umplere. Portbagajul, după cum vedem, este un portbagaj foarte mare. E foarte mare și din ce văd la prinderile de la pat, pentru că aici se află patul, este fix. A existat, ca să lămurim și problema asta, cu tavanul, cu patul mobil sau fix. Evident că orice fel de chestie care se trage, se înalță, este comercială și se vinde foarte bine. Iată, apăsăm pe un buton, s-a lăsat patul, iată, mai apăsăm pe un buton, s-a ridicat, ni reglăm și așa mai departe. Însă, orice fel de tehnologie de genul ăsta, în timp s-a dovedit că vine la pachet cu alte probleme. Una dintre probleme este faptul că spațiul de aici, în cazul în care este reglabil patul pe verticală, nu mai este etanș. Da? Deci spațiul din portbagaj comunică cu dormitorul. Ceea ce se întâmplă, vă spun din proprie experiență, se întâmplă, e posibil, nu întotdeauna, e posibil să existe o deplasare a maselor de aer în zona dormitor, ceea ce provoacă o senzație de curent. Multă lume zice, aoleu, e curent, unde e deschis ceva, închis? Nu e totul închis. Din cauza faptului că aici sunt temperaturi diferite, evident în dormitori temperatura mai înaltă, din cauza asta se produc aceste deplasări de aer și creează ideea de curent. Din cauza asta, sau nu știu din cauza asta, dacă din cauza asta sau nu, o să încercăm să tragem o concluzie la sfârșit. Autostar a renunțat la patul culisant pe verticală. Dar, totuși, avem aici un garaj absolut uriaș. Spatele, cum am zis, este clasic. Desfacem și aici, eventual, pentru că ușa asta este mai mare. Da? Deci este absolut foarte mare. Ceea ce îmi place mie și văd la modelul ăsta, este modelul nou, și anume că toată instalația electrică este pusă compact în partea de spate. Aici avem redresorul, siguranțele de 220, siguranțele de 12 volți, relee și așa mai departe, de plus. Totul se află în această incintă, foarte bine. Avem o priză de 12 volți și una de 220. 220 în special este cerut de cei care călătoresc cu biciclete electrice. Cred că în proporție de 99% călătorii cu campere au biciclete, iar din aia 99-90% au biciclete electrice. Deci aici este bine, pentru că cu un invertor sau când stai în camping poți să-ți pui la încărcat bicicletele având sursă de 220. Acolo se află, vedem balamalele astea, se află truma. Este instalația de încălzire. Nu vreau să insist acum asupra acestui compartiment, pentru că puțin mai târziu o să vedem ce se află de fapt în acest compartiment și care e de fapt structura acestui camper. Da? Dar, deci, ce putem să reținem deocamdată? Că acolo se află încălzirea, care este truma gaz. La modelul ăsta, truma de 6 kW plus electric. Aici, nici eu nu mai știu ce este. Da, e interesant asta. Tocmai spuneam că în partea cealaltă avem toaleta. Da, ăsta este un alt, nu este toaletă, evident că n-ai cum să ai două toalete și pe stânga și pe dreapta, ar fi interesant, eu știu. Dar aici se mai află încă un spațiu care constructorul a mai pus o toaletă. În felul ăsta ți-a mărit, ți-a dublat, să zicem, autonomia. După cum se știe, treaba cu toaleta pe mine nu mă stresează, dar am văzut că foarte multă lume este stresată din această cauză, în special cei care merg off-camping. Din cauza asta au apărut și 7000 de toalete, cu fân, fără fân, cu compost, cu separator, care ard mai mult, mai puțin și așa mai departe, cu cenușă, cu fel de invenții, bineînțeles, cerute de către clienți ca să le mărească autonomia. Aici vorbim de totul clasic, după cum am spus, Autostar este un producător foarte conservator. Dar ce a putut să facă ca să meargă în trend cu piața? A găsit două spații, astfel încât dacă o toaletă, în mod normal, ține 3 zile pentru 2 adulți și un copil, în felul ăsta, cu această casetă suplimentară, s-a dublat. Deci undeva la 6 zile este autonomia din punct de vedere al toaletei. Frigiderul, iar, putem să ne dăm seama din exterior că este vorba de un frigider pe gaz. Ce se întâmplă? Astăzi este
să zicem, o competiție foarte importantă, vorbim de 2025-2026, ceea ce privește greutatea. Este un challenge care, cred că de vreo 5-6 ani de zile a nebunit toți constructorii, pentru că nu mai pot face față tuturor cerințelor de siguranță, de tot felul de norme și așa mai departe, ca să le poată omologa în minim 4 locuri. Autostar păstrează în continuare ideea de frigider trivalent, gaz 12-220. Da, este o chestie care n-aș vrea să deschid acum discuția despre frigider compresor, frigider pe gaz. Trebuie să lăsăm puțin timpul sau, dacă vrei, facem o emisiune separată strict pentru noile trenduri care se află în caravaning, respectiv compresor, adică eliminarea practică a gazului dintr-o autorulotă. Evident că lucrurile astea au început mai de demult. Ușa, cum vedem aici, este o ușă XL, adică este o ușă mai mare, este o ușă, de fapt, este o ușă mai lată cu vreo 7 cm decât o ușă clasică, fără balamale, adică fără balamale vizibile. Din punctul meu de vedere, este cea mai bună ușă care s-a construit vreodată. Nu că este la Autostar. Și alte campere care o mai au, este cea mai bună ușă, este produsă de Hartal. Mie îmi place foarte mult, are peste tot garnituri, este foarte slim și este, din partea de service, pot să vă spun că nu am avut aproape niciodată, de fapt nu, niciodată nu am avut probleme de reparat sau mentenanță sau altceva. Nu trebuie reglată, nu trebuie nimic. Se închide perfect, din punctul meu de vedere. Aici mai vedem un geam, care probabil că dă în living, o să vedem când intrăm la interior. Cum vedem, ușa acoperă geamul. Din cauza asta, constructorul a pus doar geamul în scop de a lăsa lumina să intre în living. El nu se poate deschide. Are un blocaj aici, tocmai ca să evite un posibil accident în cazul în care ăsta ar fi fost deschis. În partea asta, nasul, cum zicem noi, și nu numai noi, partea frontală este foarte frumoasă, este foarte rotundă, după cum se vede, nu are linii drepte sau tot felul de, să zicem, lucruri care nu sunt foarte... E foarte aerodinamică. Da, e aerodinamică, dar e și frumos. Mie îmi place Autostar pentru că Autostar merge întotdeauna pe ideea de rotund. Uite, de exemplu, uite un detaliu aici, la stâlpul ăsta care face legătura între cabină și celulă, vezi, stâlpul ăsta este pe rotund tot. Iar partea asta de aici, ca să poată să facă legătura cu nasul, vezi, i-a dat o formă, eu zic că foarte interesantă. Mie îmi place foarte mult ideea prin care ei construiesc campere. Ce trebuie să remarcăm la această autolotă? Faptul că este foarte înaltă, are capacitate de trecere mare. Ea nu este un camper lăsat, vezi? Acolo, cel puțin în spate, acolo unde suferă cele mai multe campere din cauza faptului că la denivelări, din cauza consolei, e posibil să atingi consola spate, după cum se vede, este foarte înalt. Evident, și ușa este înaltă. Deschidem aici, ți-e cam greu. Ok, poți să faci chestia asta, din cauza asta are treaptă. O să vedem imediat înăuntru și de fapt, scopul lui The Dark Side, adică să arătăm partea nevăzută, este de ce camperul este atât de înalt, care este cauza, Și o să descoperim în această parte nevăzută a acestei autoroute de ce este atât de înalt. El trebuie să aibă o justificare. Hai să mergem înăuntru. Bun. Foarte bine se închide ușa asta. După cum vedem, este foarte generos spațiul ăsta. Ceea ce observi de prima oară când te urci într-o autorulotă de tipul ăsta este că ai foarte mult spațiu în momentul în care privești jos. Și ceea ce văd eu aici este un lucru care îmi place foarte mult și din cauza asta o consider o autorulotă deosebită față de alte modele. Și anume că, după cum vedem, din partea de față până în partea de spate unde se află dormitorul, nu avem nicio treaptă.
Acest tip de construcție ne duce cu gândul că această autorulotă are podea dublă, pentru că altcumva n-ar fi avut cum. Pentru că șasiul de Fiat este automat mai jos sau mai sus, depinde acum de construcție, față de prelungirea de șasiu unde se află celula. Drept pentru care noi, ca să rezum, avem de-a face cu o autorulotă cu podea dublă. Cu podea dublă este puțin mai greu de găsit podea dublă în condițiile în care șasiul nu e Alco. Atenție! Ăsta este un șasiu Fiat. Deci este un șasiu Fiat cu podea dublă. Podele duble pot fi de două feluri. Podele duble pe șasiu Fiat sau podele duble pe șasiu Alco. Din cauza asta se construiește pe Alco, nu numai din cauza asta, dar ăsta este unul din motivele pentru care se construiește pe Alco. De ce? Pentru că Alco are un șasiu înalt, drept pentru care acel loc care rezultă între cele două podele, între unde călcăm și podeaua de afară, este generos și poate fi utilizat în două feluri. Odată, pentru a lăsa loc pentru toate instalațiile de încălzire, pentru tubulaturi, furtune și așa mai departe, astfel încât ele să nu fie pe afară, cât și util, așa cum puteți vedea în celelalte episoade care le-am făcut referitor la autorulotele cu șasiu Alco. În cazul ăsta însă este vorba de un șasiu Fiat. La șasiu Fiat, fiind mai îngust, el nu permite și spațiu util. El permite doar un spațiu tehnic. Astfel încât această mașină, prin această podea, are toată instalația, respectiv tubulaturile de apă, furtune, tubulaturile de încălzire și așa mai departe, instalații electrice, toate sunt trecute prin această podea dublă. Deci, încă o dată, unde suntem noi acum cu piciorul, nu este podeaua de afară, este cea superioară. Sub ea se mai află încă o podea. Să vedem la toaletă. Acolo se vede foarte clar că acolo e vorba de două podele. La toaletă au reușit să facă acel spațiu, tocmai din cauza faptului că au avut probabil undeva 15 cm din cauza șasiului Fiat, deci au avut deja un loc, dar și o să vedem aici în spate au trebuit să facă niște scări și atunci a rezultat un loc de vreo 35 de centimetri și util. Da? Deci nu doar tehnic, și util. Deci, ca să rezumăm, îmi place foarte mult atunci când intri într-o autorulotă și vezi cât mai puține trepte și cât mai puține complicații de genul ăsta. Anul ăsta la expoziție am arătat un integral 740 care era un integral premis 740 care avea practic același interior. Adică dulapurile astea cu forma asta convexă sau concavă, acum depinde din ce unghi privim. Acest tunel, practic, care îl formează aceste două dulapuri, iar ne dau creierului o imagine, o stare de bine. În partea frontală, aici sunt cele două dulapuri, stânga-dreapta. Să zicem că aici este o amenajare clasică, o trapă Skyview de la Dometic, care are ambele storuri, unul de anti-insecte și unul de lumină. Ca de obicei la fiecare prezentare de asta o să spun, nu lăsați aceste lucruri deschise inutil atunci când nu le folosiți, pentru că automat, din cauza lungimii mari, vor face burtă și, vor trebui schimbate în timp. Deci, atâta timp cât este camperul staționat, este bine să le folosiți strânse. Dar tot spațiul ăsta este foarte frumos. Îmi place și materialul ăsta moale de aici. Deci nu peste plasticul clasic de la boturile astea, au pus acest material moale. Și este foarte frumos. Lăsând la o parte că Autostar cochetează, și e bine că face asta, cu culorile deschise de tip bej. După cum vedem, chit că aceste dulapuri au gri, totuși predomină culoarea bej din cauza materialului de tapiserie, a pereților, partea frontală și așa mai departe. Dacă tot am vorbit despre culori, evident în living avem o masă. Masa este cu o imitație de ceva marmură. O masă clasică la Autostar, deja cred că toate modelele au acest tip de masă. Din ce văd eu aici, acest picior de masă, este clar că este vorba de o masă cu piciorul
pliabil. Da? În momentul când am intrat pe ușă, am observat că este foarte mult loc. M-am uitat jos, am văzut că nu are nicio treaptă. M-am uitat sus și am văzut aceste dulapuri care au linie continuă, ceea ce îți dă impresia de foarte mult spațiu. Evident, nu am observat că de fapt acest autorulotă nu are pat. Acel pat, să zicem, care deja este întâlnit în marea majoritate a producătorilor, patul culisant, inclusiv la Autostar, patul culisant. E bine, această autorulotă nu are patul culisant. Zici, păi da, de ce nu are? Că ăla era bine, eu țin mintea cu, nu știu, 7 ani sau ceva, când am fost la Târg și am cu primul Benimar și aveam patul culisant. Se strângea lumea la o mare curiozitate, ca la o mare invenție, când făceai cu ăla, pur și simplu s-a adunat multă lume afară să vadă cum se lasă patul. Evident, vinde, ca să zicem așa. Un pat culisant întotdeauna vinde. Problema este că nu întotdeauna îți trebuie patul culisant. Iar patul culisant vine și el la rândul lui cu niște probleme. De exemplu, această autorulotă, evident că nu este făcută neapărat pentru familii cu 2 copii, să zicem. Dar eu nu o văd acolo către chestia asta. De ce? Pentru că atunci când ai 2 copii, ai lăsat patul culisant, ce-i drept s-a terminat cu living-ul, s-a terminat cu tot, mai vine și cu o scară pe aici, e destul de complicat, dar măcar toată lumea liniștit, măcar știi că atunci când se trezește toată lumea, ai apăsat pe un buton, pleacă ăla cu tot, cu cearceafuri și cu perne, și, să zicem, se transformă autorulota. În cazul ăsta, ce au zis? Ei au zis așa mai degrabă, cred eu. Băi, hai să facem o autorulotă care va folosi acest al 3-lea loc de dormit, al 2-lea loc de dormit, îl va folosi ocazional. De exemplu, dacă copiii sunt mai mari sau, cine știe, pentru alte persoane care vin într-un mod nu uzual, ci așa, excepțional, atunci trebuie să le facem și lor un pat. Drept pentru care o să vă arăt acum la ce s-a gândit Autostar cu cum să transforme locul ăsta într-un loc de dormit. Să vedem ce înseamnă a pregăti un loc de dormit în partea frontală. Masa, știți, era așa, am strâns-o, evident că așa stă în timpul mersului. Aici are o clapetă prin care putem să apăsăm pistonul. În momentul ăsta, da, se trage ăsta și aici se face patul. Dăm tu, te rog frumos, pernele, ca să... Așa. Și în partea de față, după cum vedem, s-a făcut patul. Acum, e un loc, sigur, 2 copii pot dormi fără niciun fel de probleme. Evident că dacă dăm pernele astea jos, avem patul de 2 metri lungime pe 1,10 lățime. Dar, ca să fim corecți și onești, nu cred că patul ăsta este făcut neapărat pentru 2 persoane adulte, mai degrabă pentru 2 copii sau, mă rog, un copil. Este foarte interesant că accesul în pat se face foarte ușor, deci nu trebuie să mai utilizez o scară, cum este cazul paturilor culisante. Poziția de dormit este foarte ușoară. În schimb, ceea ce supără mulți utilizatori al camperilor semi-integrale cu pat culisant este faptul că patul de multe ori acoperă locul de, să zicem, ușa. În cazul ăsta nu avem această problemă. Deci, putem să ieșim din dormitor fără nicio problemă și ăsta de aici poate să iasă fără niciun fel de problemă să iasă afară. E foarte bine chestia asta. Singurul, să zicem, inconvenient în acest tip de pat este cel că, uite, vezi, totuși a trebuit să facem, ok, da, a durat câteva secunde, totuși nu a durat o viață, dar așternuturile vor trebui strânse după fiecare pregătire a patului, în timpul zilei. Deci acum, de exemplu, cum ar fi așa, eu ce aș face, apropo, vreau să zic și asta. Eu aici, dacă este cineva care vrea să utilizeze acest camper și pentru a 3-a persoană, atunci eu aici aș veni cu o șină în care aș putea să pun o perdea ca să dea acestui loc mai multă intimitate.
lumina are foarte multă, având cele două geamuri, plus cel de sus, plus trapa de aici. Deci nu ar fi niciun fel de problemă, nu creează claustrofobie de niciun fel, dar eu aici aș mai fi pus în locul autostar, dacă nu se poate pune foarte ușor o perdea care să delimiteze acest spațiu. Acum, în momentul în care ziua vrei să rezolvi living-ul în poziția inițială, ai ridicat astea și printr-o apăsare aici se ridică masa. Și poate fi utilizată, cum am zis, în toate pozițiile. Apropo de chestia asta cu masa, am observat că în foarte multe clipuri, dar n-am înțeles de ce, în foarte multe clipuri, cei care arată, iată, este și o masă, știi, fac o chestie de genul ăsta, știi? Iată, este și o masă, ia uite că e bună. Fraților, în momentul în care i-ai arătat omului chestia asta, i-a rămas în cap că masa poți să o stai și așa. Nu. Aici, dacă m-am așezat puțin, am rupt-o. Deci, așa se face, se prezintă o masă în mod normal, ca să arăți oamenilor că nu e niciun fel de problemă. Da? Asta așa, ca observație, nu știu de ce. Probabil că oamenii consideră că lucrurile astea se știu. Nu cred că se știu de către toată lumea. Bine, masa asta se poate învârti în orice direcție. Aici este clar. Deci cam asta vreau să zic despre acest tip de living. Este foarte ușor în momentul când ai făcut patul, este mult mai util, infinit mai util și infinit mai spațios decât a unui camper cu pat culisant. Dacă reușești din punct de vedere psihic, să zicem așa, că e o problemă psihică la urma urmei, ca atunci când, nu se mai folosește în poziția asta de pat, să strângi așternuturile și să le găsești un loc de depozitare pe aici, pe acolo sau, în altă parte. Dar în rest, în momentul în care doarme lumea, mi se pare mult mai util. Ca să rezum până aici, avem de-a face cu o autorulotă cu podea dublă, tehnică, nu neapărat utilă, cu excepția locului pentru a doua casetă din spate. Avem de-a face cu o podea dreaptă dintr-o parte și până în dreptul patului, deci care nu are trepte, și avem de-a face cu o autorulotă care nu are pat culisant. Cam astea ar fi, să zicem, până acum ceea ce o diferențiază de alte autorulote, care nu... Este mai mulți producători care fac genul ăsta, dar de cele care le-am prezentat noi, măcar de atâta le diferențiază, că e singura din genul ăsta. Foarte repede să trecem în revistă și bucătăria. Bucătăria cu blat de același material ca și masa, un aragaz cu două ochiuri foarte clar de la Can. Nu este ceva deosebit aici, evident, soft close, nu mai trebuie să mai zic. Mie ăsta mi-a plăcut foarte mult, dulăpiorul ăsta de aici, pentru că aici e de tacâmuri, dar jos poți să folosești și pentru alte lucruri. Deci e dulap în dulap, iar cum am arătat și la premisul de la expoziție, iar mi-a plăcut că cineva s-a gândit la acest loc pentru sticle. După cum cei care deja au o autorulotă știu că e destul de complicat să ai o sticlă, unde o pui, cum o pui, nu prea există locuri pentru așa ceva. Autostar s-a gândit la povestea asta. Aici este simplu, tot acest spațiu de la intrare, după cum vedem, alternează aceste culori gri pe pereți, negru, blatul de la bucătărie și blatul mesei, robinetul de la bucătărie este negru, mânerul de intrare este negru, combinat cu toate aceste prize Berker. Berker, în general, când intri într-o autorulotă și vezi tipul Berker, știi clar că e vorba de o gamă, nu de lux, că s-a demonetizat cuvântul ăsta în România, o gamă superioară. Aici vedem, totul este pe rotund după modelul Autostar, deci totul este rotund, ceea ce este foarte frumos. Aici mai avem, s-au gândit ei la un, ăsta este așa ca să simuleze un televizor. Aici avem televizorul care, are și posibilitatea să-l întorci către dormitor. Nu neapărat aș fi fanul soluției astea, dar există, nu am zis nimic. Aici avem un frigider de 140 de litri de la Tedford. După cum am zis, este vorba de un frigider trivalent. 12, 220 și gaz, deci clasic.
Unitatea de comandă este de la CB, așa cum Trigano lucrează cam la toate mărcile de foarte multă vreme. E destul de clar aici, nu am ce să comentez prea mult. Dulapurile, toate sunt spațioase. Îmi place foarte mult faptul că vezi, aici ai un loc imens de depozitare. Asta este un lucru foarte bun și asta se datorează faptului că nu avem patul curisant. În astfel de autorulote deja este clasic, ușa de la baie se închide, tocmai ca să delimiteze cele două spații, living-ul și dormitorul, respectiv baia care este centrală. Acum hai să mergem să vedem ce se întâmplă aici în dormitor. Deci, aici ușa are să zicem, un opritor magnetic. Dușul, iar este interesant pentru modelul ăsta. La modelele anterioare, în duș, o persoană mai înaltă, de 1,90, peste 1,90, 1,90, 2 metri, nu prea încăpea. Era o problemă, dar nu numai la modelul ăsta. În general, au adâncit cădița de la duș cu vreo 7 cm jos, astfel încât, de exemplu, ca să dau imagine cea mai bună, eu am 1,70, da? 1,70, aici mai avem încă 30 de centimetri deasupra, deci asta înseamnă că o persoană de 2 metri încape fără niciun fel de problemă. Bun, în cazul în care o persoană de 2 metri este și, să zicem, mai solidă, mai corpulentă, atunci nu este cazul să-și facă probleme că nu încape în duș, pentru că această ușă se poate închide, da? Astfel încât baia devine o baie centrală. Am mai arătat asta și pentru alte autorulote. De reținut iar pentru această mașină, din cauza faptului că s-au folosit podea dublă, au putut cu cada de la duș să vină ceva mai jos, rezultând acest loc foarte mare. Putem spune că această autorulotă până în momentul de față chiar se pretează unor persoane înalte. Și, nu că se pretează doar lor, ci și unor persoane înalte, care de multe ori trebuiau să intre cam în toate astea, să facă niște compromisuri. În cazul ăsta, fiind o înălțime foarte mare în tot living-ul și aici în dormitor, o persoană înaltă nu are niciun fel de problemă. După cum vedem aici, deci, nu, 1,70, deci mai avem cam atâta, cred că 1,95 aici, cam atât avem interiorul. Baia este absolut, să zicem, clasică pentru toate modelele. Autostar, toaleta, este cea mai mare toaletă, cu cel mai mare vas de toaletă, care se cheamă C260. Aici, mă rog, sunt dulapuri, nu mai insist. În continuare s-a păstrat această idee de baie transversală, astfel încât dacă cineva cumva nu are loc la toaletă sau la duș, acea ușă, dacă se trage acea ușă, poate să facă o baie chiar generoasă. Din punct de vedere al structurii, Autostar a păstrat elemente din structurile precedente, și anume aluminiu, deci stâlpul ăsta de aluminiu, care este un stâlp foarte important în toată ecuația asta de structură și de comportare dinamică a unei autorulote, e bine să fie legată. După cum vedem, totul este făcut pe curb. Acolo este curb, peretele ăsta de la baie este făcut pe curb și să știți că ăsta costă destul de mult, astfel încât dă această impresie de spațiu. Dulapurile la fel. Dormitorul, pot să spun că este un dormitor clasic. Este un dormitor care are patul central, are lățimea de 1,50, din cauza asta se cheamă XXL, iar lungimea este de 1,95. Cum se face accesul în pat? Dacă aveai pat care se lăsa jos din portbagaj, atunci patul puteai să ți-l reglezi undeva, pentru o persoană ca mine de 1,70, undeva, mie mi-ar fi convenit să fie cu vreo, hai să zicem, 20 de centimetri mai jos, pentru că m-ar fi scutit să mă urc în pat prin lateral. Mă urc, multă lume știe, eu am un Autostar, de multe ori folosesc patul urcându-mă frontal. În cazul ăsta, pentru o persoană ca mine, e puțin mai complicat. Pentru o persoană de 1,90, 2 metri, el poate să folosească acest acces în pat prin frontal. Eu n-am de
trebuie să mă urc prin lateral, unde sunt singure trepte care sunt în autorulotă și atunci, după cum se vede, nu e niciun fel de problemă. E foarte bine, în momentul când te dai jos, trebuie să utilizezi acest spațiu de aici, din lateral, da? Care este ușor de folosit. Acum, ca remarcă, prin partea asta, o persoană ca mine, să zicem, ușor corpulentă, poate să treacă pe aici fără niciun fel de problemă. Însă, dacă vrei să treci prin partea stângă, este ceva mai greu, nu este ceva incredibil, da? Dar, ce se întâmplă? Tu, de fapt, trecerea, cum se vede aici, ai destul de mare, deci tu nu ai niciun fel de problemă. Singurul lucru care te împiedică este vorba că salteaua este ceva mai lungă în acest loc. Dar tu te poți împinge în saltea și poți intra înăuntru fără niciun fel de problemă, da? Dulapurile, n-are sens să mai insistăm asupra lor, sunt deja dulapuri clasice pentru acest tip de dormitor cu pat central. Locurile astea sunt foarte bune, acolo sunt și iluminate. Sunt foarte utile aceste două locuri și mai bine că l-au făcut suspendate, pentru că ăsta chiar este un loc care de foarte multe ori folosește de exemplu, eu îl folosesc mult iarna și mereu am mănuși, fulare și tot felul de chestii care le pun în locul ăsta. Evident că avem și două prize de USB stânga-dreapta și acest întrerupător care de fapt este întrerupător pentru luminile albastre. Ventilația este realizată prin intermediul acestei trape Dometic Mini Heki. Deja este clasică, nu am ce să comentez prea mult la adresa ei. Într-un fel, mie mi-a plăcut faptul că nu mi-a pus aici și mie îmi plac camperele care aici, în partea de spate, nu au neapărat o trapă mare de tip Midi Heki sau poate ca Heki 2 sau Heki 3. Eu unul n-am simțit nevoia în dormitor să am nevoie de o trapă foarte mare. O trapă mică este suficient, mai ales pe timpul iernii. După cum vedem însă că vorbim de trape, nici în living Autostar nu a vrut să facă o trapă Midi Heki. Eu am întrebat, care are o logică în chestia asta și a zis, ți-am lăsat loc, eventual pentru că au ranforsat această bucată și a zis, dacă vrei să pui un aer condiționat, poți să-l pui aici. Evident că la întrebarea, mie nu prea îmi place să fiu un aer condiționat ori în dormitor, ori în living, mie mi-ar plăcea în zona centrală. Deci, nu e niciun fel de problemă. Atunci cel mai bun loc este de instalat un aer condiționat în zona centrală, se taie ăsta, golul este de 40 cu 40 clasic, se taie un gol de 40 cu 40 și atunci dorm și eu liniștit, pentru că în acest loc, în această situație, pereții fiind și având razemele astea din aluminiu și foarte solide, atunci nu am o problemă cu deformarea plafonului. Deci, cine vrea aer condiționat, eu aici, evident că Teo fiind, să zicem, proiectantul, el va trebui să dea răspunsul final. Dar eu așa cred. Eu nu cred că aici ar fi cel mai bine, pentru că îmi place asta, trapa asta. Problema este foarte interesantă. Astăzi, noi vorbim de aer condiționat, ventilații și tot felul de chestii de genul ăsta. De exemplu, mie îmi convine foarte mult să am aici o trapă de 40 cu 40, pentru că în cazul în care vreau și nu suport aerul condiționat sau un habar n-am, nu știu, nu-mi trebuie aer condiționat, eu pe trapa asta, pe golul ăsta, pot să o dau jos pe acest Mini Heki și să pun un Max Fan, că e la modă acum, dar sau un produs similar de tip Max Fan, care am și ventilator care evident extrage sau bagă aer curat de afară. De fapt, această autorulotă parcă ar vrea să demonteze multe clișee. Deci asta este un lucru care este util, în primul rând. El a mers pe chestia de util. El nu merge neapărat pe o chestie comercială. După cum am zis, dacă arăți o grămadă de tehnologie, iată patul care coboară și se urcă, bineînțeles că tu nu arăți chestia asta și să pui și scara, să pui și aia și să vezi, oricine poate să vadă, stai dar nu mai poate să treacă niciunul pe acolo. Da? Deci nu folosește niște lucruri comerciale. Spune, ce este util aici? Să avem această podea. Jucăm șotron, scuză-mă, pentru că e dreaptă, nu? Avem aici, câți metri avem? 3 metri jumate, cel puțin, de linie dreaptă, nu?
fără niciun fel de treaptă. Este util. Partea asta de trape, băi, poate că n-are sens să facem o trapă mare. Evident, cine vrea o trapă de midi-hechi, se poate pune și un midi-hechi, nu asta era problema. Dar nu văd sensul pentru care ar trebui să punem chestia asta. Evident că dă bine. Ia, uite, o trapă mare. Da, dar la ce o folosești? De exemplu, eu am o trapă și mai mare decât mini-hechi. Este cea mai mare trapă pe autorulota mea, care este un Hechi 2. Bun. Adică de 900 cu 600, pentru cine nu știe. Deci foarte mare. Dar eu nu folosesc din trapa aia decât jumătate din ea. De ce? Pentru că acolo mi-am pus un ventilator ca să poată să-mi tragă sau să-mi bage aer curat numai pe jumătate, că n-am cum să am un ventilator cu o trapă atâta. Ventilatorul tot de 40 cu 40. Deci, uite ăsta, de exemplu, mie mi-ar fi convenit dacă la autorulota mea ar fi renunțat la trapa aia mare și mi-ar fi pus o trapă mică. Da, bine, aici există discuții și nu vreau să intru în... Eu doar îmi spun o părere personală. Deci, după cum vedem și ce am prezentat aici, am prezentat, de fapt, o autorulotă care, la creația ei, stă la bază utilul. Nu povești de comerciale, domne, stai că avem, că facem, că se lasă, că apeși pe buton, se înclină și așa mai departe. Este foarte util. De ce spun asta? Pentru că ne aflăm în 2025, pentru că anul ăsta, de fapt chiar de anul trecut, au intrat în vigoare niște noi norme. Vorba de motoare de la 6D la 6E, acolo s-au schimbat normele euro, ceea ce înseamnă că mașina este și mai grea și așa mai departe, sunt mai multe echipamente la bord. Nou regulament ăsta de siguranță a circulației ADAS, Adaptive Drive, nu știu cum, System. Toate echipamentele astea n-ar fi o problemă dacă ar veni gratis, numai că ele vin. 1000 de euro mai sus motorul, 1500 de euro pachetul ADAS. Plus, stați puțin, în momentul când vin astea, n-aș vrea să fiu într-o mașină în care să piue alea toate, să se oprească alea, că am obosit, eu fiind de-abia trezit, sau chestii de genul ăsta. Adică chiar nu vreau să văd treaba asta, să sperăm, Doamne, că nu o să o ia razna toate echipamentele astea. Să sperăm că nu. Prefer ca un echipament, o autorotă să fie construită corect din punct de vedere inginerește, decât corect din punct de vedere economic sau de marketing, adică se vinde bine. Îi tragem două de alea, facem aici două LED-uri, unul în tavan, o trapă mare, dar sunt utile? Dacă nu sunt utile, scuzați-mă, mă pune să plătesc ceva ce nu vreau sau care să mă păcălesc eu pe mine că îmi place. Autostar a vrut să meargă și să arate că vrea să fie pragmatic. Nu vrea să meargă în trend cu TikTok. Adică TikTok, în sensul că pe TikTok este o platformă în care, fiind filmulețele alea foarte scurte, se dă numai un pic, așa ți-a dat o idee, nu-ți mai zice și dacă ce se întâmplă mai departe. Deci vreau să arate, băi, uite, se poate construi ceva clasic, corect și extrem de util. Acum, rămâne ca dumneavoastră să vedeți dacă vă încadrați, dacă este bine, dacă v-a plăcut filmul și ca să închid, mașina asta, de exemplu, pentru că a fost prezentată, noi am adus-o direct de la Paris. Mașina asta are motor Ducato de 2,2 litri, dar de 180 de cai și cutie automată, farul full LED, roz pe 16. La pachetul ăsta, Autostar a făcut o promoție care a vrut să o facă pe perioada expoziției de la Paris, de la Bourges, și costă undeva la 79.900. Deci este un preț uimitor de mic pentru un Autostar. Evident că este pentru noi și pentru marea majoritate din noi este foarte mare, dar pentru un Autostar este foarte mic, pentru că prețul corect al unei astfel de vehicule este undeva la 87.000, deci este 79.000, este cu 5.000 de euro mai jos chiar. Terminăm acest episod din noiembrie 2025, trebuie să ținem minte unde suntem. Nu de alta, dar am văzut un episod cu Sport 340 de la Benimar, făcut acum 3 ani și prețul era la jumate decât astăzi, adică să rămânem așa. Ceau, ne vedem cât de curând. Ceau!